Are, oameni buni, uitați cât de mare upgrade am făcut astăzi la baza mea. Uitați-vă, am făcut așa o mină, m-ați zis minte, deci nu era nimic, am pus o ușă, fixați, da. Avem aici un coridor extrem de mare, acum am strică pickaxe-ul, dar nu-i problemă că mai avem altul. Apropo, aproape mi s-a umplut chestul ăsta din casă, din camera asta, adică, ați vedeți, aproape umplut. Avem așa un pickaxe în ăsta, mi-l pregătesc pentru că dacă mi se strică, mi-l pregătesc mai bine, ca să nu, că dacă mi se strică ăsta, să iau pe ălalt. Am, 11 zile de-am am jucat, ok, mișto, și acum singur, bine cu sora mea doarme, e fix dimineața, e ora 7:36, efectiv, bro. Na, man, extrem. Eu nu știu cum, eu nu știu de ce am făcut chestia asta. În loc să mă duc în față, am făcut așa. Ok, nu știu ce am făcut, nu știu ce am făcut asta, dar am șecat și am făcut în concert, așa spun blocuri, uitați-vă. Am 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stack-uri de piatră, man. Atât am minat cu pickaxe-ul ăsta care nici măcar nu s-a stricat. Am minat o oră sau o oră jumate, cam așa. Și într-o nu s-a stricat pe pickaxe-ul ăsta, e prea OP, man. Bă, modul ăsta e prea OP. Acum vreau să mai dau încă un mod, adică bloc physics, adică dacă spargem un bloc, o să facă mai multe bucățele și asta e extrem tare. Dar până atunci o să rămânem așa. Okay. Asta e în episodul 5 sau 4. Eu cred că mai bine în 5, episodul 5 mai bine, pentru că, da, în 4 eu nu știu ce o să fac în episodul 4. O să vedem dacă îți găsesc ceva. Oh my god, avem grave ăla aici. Ok, bă, și-am făcut, mă. Ok, scuzați-mă că vorbesc așa. Moldovanul, dar Moldovanul, îmi place să vorbesc în amândouă și da, mă. Oh my god, man! Bă, acum trebuie să stric o pată, mă. Ok, oh my god, și avem, băi. Câte flinturi avem? Eu nu știu, că mai am încă una acolo. Pot să fac acum un flint strip pentru că am iron. Apropo, da, ne-am făcut și iron, ne-am prăjit iron. Am și cupul, numai că nu vreau să prăjesc, că degeaba l-am. Da, bă. Da. Ok, atunci. Da, ok. Ok. Am școală. Ați văzut că acolo, am școală, dacă ați văzut, nu? Am vreo 3 sau 2 stack, cam așa de coal, nu chiar știu minte. Dar cea mai importantă chestie e că avem coal. Și avem multe blocuri. O să mă duc, cred că undeva în episod 5 o să mă duc în ceva departe, mă. O să-mi dai ei, man. Sau nu chiar departe, sau poate o să-mi upgradez casa mai mult. Cam așa. Cred că o să-mi upgradez casa acum. O să fac mai frumos, să pun multe blocuri pe ea, să fac. Ok, da, nu fac. Eu sunt nu știu ce vorbesc acum, dar ok. Nu vreau să răfesc schemul, dacă răfesc schemul, gata, îmi dă că jocul. Ok, da. Acum filmez încă că un pic mai bine, măcar acum un pic liniște, că filmeam cu el. Opa! Oh! Hey, yo! Ok, și... Oh my god, man! Mamă! Cred că mie îmi trebuie un chest pentru minereuri, cam așa. Sau? Nu, mai bine nu. Minereul... Sau? Wait a second. Minereule? Le pun acolo unde stă cobblestone. Le sparg acolo și le pun, pentru că chestul era aproape gol și trebuie să avem minereuri. Luăm repede minereuri, tot minereuri care avem așa, nu? Și le punem așa, Cu tot și nu spus că nu. Toate minereuri care le avem așa, le punem așa, nu, de ce nu? Așa, nu mai avem nimic. Coalul ăla aici, că
Stă frumos. Numai 200 câtecouri avem, apropo. Dar spun, trebuie să mănânc. Bă, ok, atunci dă-mi... Ei, eu ce câte cani am, bă? Ok, da, multă. Să mănânc un pic de găină. Gong, gong. Și am făcut, mă, ok, gong, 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 gong. Ok, gata, ok. Hai să mergem... Deschideți ușa. Așa. Dacă știți glasul meu așa răgușit, eu nu știu de ce. Ba am rășit, ba așa... Ba așa este glas, ba așa se aude glasul dimineața. Nu știu, că sunt răgușit, cam așa, dar ok. Hai să vedem. Bă, mereu le trebuie de pus în cesul ăsta extrem de repede, cum am trecut gest, bă, unde e ce? Ok, e aici. E aici, e aici, e aici, e aici. Ok, nu e aici. Aici e, ok. Am trecut de unde e ea. Ok, nu nimica. Punem așa, punem așa, punem așa, punem așa, punem așa, punem așa. Punem așa. Bă, minereul astea bă, pune, bă. Ok, scuzați-mă. Mă iau singur pe mine, dar... Așa, bro. Ok. Mamă, suntem blindați rău, man. Avem și oasă. Oasele astea pentru câini. Apropo de câini. Wait. Câinele! Oh my god. Trebuie că sunt câini. Te rog frumos să fie între oasă, normal, pentru că m-am bătut cu scheleți în mine. Că da, Doamne, Doamne. Ok. Un pic, am mâncare destul, perfect, da. Ok. Ok, bine că măcar am mâncare, am 7 de vietă, cam așa. Ok, mă duc să scâne să-i dau mâncărică. Ok, bă, antena asta nici nu știu dacă măcar lucrează. Bă, lucrează, asta eu. Lucrează perfect dacă scoatem. Oh my god, lucrează perfect, man. Ei, eu chill, man, lucrează perfect, bro. Ei, eu chiar lucrează perfect. Asta e că, trebuie să mă culc acum. Oh, am găsit un end, mai înainte să filmez. Acum trebuie să fie și... Am bătut numai când mi-a dat. Da, numai când mi-a dat. Interpăr. Da, bă, am avut și mama gândit mai bine atunci. Da, ok. Acum trebuie să găsim câinile. Nu mâncă așa, nu mâncă așa, tot mâncă așa, tot mâncă așa, tot mâncă așa, tot mâncă așa. Mama. Oh! Mulțumesc. Ok, scuzați. Oh my god. Ok, bro, what the heck? Creeper în polon, mă. Polon zic. Ok. Ce? Bro. Ei, eu, ce, man? Oh, avem. Ok, te rog frumos, te rog să fii. Unde câine? Te rog. Din cine să găsesc? Please. Salut. Ok, nu mă ignoră, mă înșeapă, ok. Nesimțit-o. Bă, unde câinele, please? Oh my god. Ok, bă. Am pierdut și câinele, te rog. Please, am pierdut lupul. Unde e lupul meu? Lupoi, buloi. Lupoi, butoi. Butuică. Unde ești, mă, butuică? Tu ești? Butuică, tu ești? Dacă te ești, tu, butuică. Du-te, mă, deci. Așa. Ok. Ba, tiki, bă, dar unde, bă, lupoiul ăla? Cuțu, am așa niște osăi. Hai că mă aud dacă e. Ei, eu, avem acolo mie, nu mă duc mai departe de casa mea, că dacă o pierd pe videoclip, dau și mai efectiv stâng videoclipul o secundă. Ok. Adică stâng pe mea. Bă, dacă nu găsesc câini videoclipul ăsta, aia e, rip. Salut, tu ești câini? Nu ești câini. Ok. Mulțumesc că ne-ai spus. Că nu știam, da. Oh my god, bă, îmi vin să sar de aici. Bă, cum i-am luat damage la niște... Ok, știi ceva, bă, dă-ți mă... Asta nici măcar n-am mâncat în event, ok. Bro, unde-i mă că... Ok, bă, și se întâmplă, man. What the hell? What the ok, da. Ok, what is happening right now? Tiki,
papar. Bă, nu găsesc câini, mă. Bă, nu vreau să mă duc mai departe ca să mai cu pe care bă, era un câine fix în fața mea. Și o dispăruge casa mea, adică, bro. Where is he now? Where is that guy right now, man? Wait, nu spune că l-a omorât. Știu mai bine. L-a omorât scheleții la sud. Bă. Și am să am animal de companie fix acum un prieten. Sunt cu meu prieten și cred că l-a omorât scheleții. Eu cred că cea mai ghinionez om de lume când am avut atâția oasă, efectiv. Mă duc să mănânc 3 bucăți de carne, man. Spărat din mine. Sunt rău eu. Sunt rău, n-am. Punem așa aici. Dăm carnea. Unde mă carnea asta? Dăm să mănânc bucățică. Când într-o bucățică mi s-a făcut asta e un pic. Că mai trebuie să mănânc. Așa, acum e bine. Că bro, what? Unde că? Era acum. Ia, gata, asta e tot ce v-am arătat, mă duc în peșteri, pentru că da. Nu vreau, că mi-e extrem de frică, că m-am dus ultima dată să auzit de cea mai horror muzică din viața mea. Da. Ok, și așa cred că sunt episodul. Ne vedem mai încolo. Pa, pa! Bye, bye! Pe toți!